Domnule primar, aș vrea să ne explicați care este situația locurilor de parcare în municipiul Giurgiu. Încă mai vedem mașini parcate pe trotuar, pe diferite alei de acces între blocuri, deși astă toamnă am văzut că s-au făcut anumite delimitări în fața blocurilor. Deci aș vrea să separăm un pic problemele. Discutăm de locuri de parcare pe domeniul public, discutăm de locurile de parcare de rezidență și discutăm de locurile de parcare aparținând unor instituții. Sau, până la urmă, discutăm de parcarea autovehiculelor în locuri nepermise sau temporar. Le luăm pe rând. Locurile de parcare pe domeniul public. Există un contract încheiat între ADPP și o firmă privată, Solidaritatea 2003, care funcționează de vreo 6-7 ani. Acel contract, conform promisiunii pe care le-am făcut-o locuitorilor din Giurgiu, își va încheia forma juridică, își va încheia efectul acel contract se va încheia în luna februarie, pe data de 26. Le-am trimis hârtie în care i-am anunțat că nu vom mai prelungi acest contract. Drept urmare, încă un punct din contractul cu cetățenii se va rezolva pe data de 26 februarie. În acea dată, toate parcările pe domeniul public al primăriei sunt gratuite. În ceea ce privesc parcările de domiciliu, de rezidență, în anul 2010 a fost aprobată o hotărâre de Consiliu privind statutul acestor parcări și modul cum ele se vor atribui persoanelor care locuiesc în zona respectivă. Pentru că nu era foarte explicită vis-a-vis de modul de atribuire. Era pe bază de cerere și atribuire directă. Am considerat că este mai mare transparență să dăm aceste locuri de parcare prin licitație. Și în anumite condiții și cum se fac acea repartizare efectivă. Și în 2012, în iulie, consilierii au aprobat o hotărâre de Consiliu care stabilește foarte clar cum se vor da aceste locuri de parcare. De ce nu s-a dus până la capăt? Până acest moment sunt 3104 locuri de parcare de domiciliu, din care nu au fost repartizate decât 41 de locuri de parcare închiriate, deci sub forma simplă, și 5 în 2013, doar 5 locuri de parcare. De ce nu am vrut să ducem până la capăt această, și am oprit-o un pic, am suspendat-o ca executiv această ducere la îndeplinire a hotărârii Consiliului Local? În luna septembrie, ADPP-ul, cel care avea în administrare aceste locuri de parcare, a intrat în reorganizare judiciară. Un faliment mai mascat, așa. Datorită cheltuielor foarte mari și pierderilor care le-au înregistrat într-un an jumate de activitate. Drept urmare, nu era normal să facem aceste licitații cu o societate aflată în insolvență. Am preluat, începând cu ianuarie, fondul locativ și aceste parcări și contractele de închiriere și toate contractele care priveau domeniul public, strict locuri de parcare sau garaje, le-am preluat într-un serviciu al primăriei. Luna aceasta, la peste 3 zile, joi, în cadrul ședinței de Consiliu Local, se va legifera această preluare, urmând ca din februarie contractele și toată procedura să se facă prin primărie, iar încasarea contravalorii acestei chirii se facă prin Direcția de Impozite și Taxe, iar banii să rămână la primărie, banii să rămână la administrația orașului și nu la o societate care să-i arunce într-o mare groapă. Fiindcă ADPP-ul, ne pare rău că spun lucrul acesta, a fost o mare groapă. L-am preluat cu 300 de miliarde de datorii, 116 miliarde facturi neachitate, aproape 100 de miliarde credit la bancă consumat în integral și aproape 90 de miliarde capital social care nu mai există niciun leu în cont. Cam ăsta este ADPP-ul în acest moment. N-avea sens să-i dau o sursă de venit a primăriei, să le dau sursa lor ca să mai facă alte cheltuieli. Drept urmare, ADPP-ul va rămâne o societate prestatoare de servicii ca orice firmă de construcții, pe care îi vom da niște lucrări de întreținere a domeniului public, a reparății străzii și ce mai au dânsi. Ce aș fi vrut să vă întreb? Să le explicăm giurgiuvenilor doritori de un loc de parcare sau două, sau mai bine zis, la câte locuri de parcare poate să apeleze un cetățean? Nu, este foarte, regulamentul este foarte explicit din punctul acesta de vedere.
Deci fiecare locatar are dreptul la un loc de parcare. Dacă spațiul din zona blocului respectiv permite sau mai rămân locuri libere, se vor da celor care au două mașini sau trei mașini. Dacă spațiul adiacent locului lui de parcare sau locul unde și are domiciliu, să zicem blocul vecin, nu-s decât trei mașini și au 20 de locuri și mai sunt locuri disponibile, după ce beneficiază prioritar cei din blocul respectiv, vor beneficia și vecinii din. Oricum, noi vrem să mărim acest număr de locuri de parcare. Șoseaua București va intra într-un proces de modernizare și, până la urmă, și o dezvoltare peisagistică a acesteia. Am fost, catalogat că am scos trandafirii după Șoseaua București, că am scos pomii, că am tăiat pomii. Noi va intra într-un proiect de modernizare, atât din punct de vedere al carosabilului, cât și peisagistic zona respectivă. Trotoare și zona respectivă cu amenajarea cu plante, cu pomi și cum, până la urmă cum trebuie să arate, nu cu niște, garduri vii de jur împrejurul șoselei. De ce am făcut acest proiect? Există proiectul european cu finanțare europeană de la spital până în centrul la Romarta și am vrut să modificăm această zonă centrală. Acum, dacă modifici o parte din Șoseaua București, trebuie să continui până la capăt, adică să facă parte dintr-un sistem unitar de modernizare și nu bucățit pe fonduri europene într-un fel. Drept urmare, pe Șoseaua București, după ce se vor monta acele treceri de pietoni cu alveole în mijlocul, în mijlocul drumului și cu iluminare corespunzătoare, partea a doua va fi că se vor realiza aproape 300 și ceva de locuri de parcare pe Șoseaua București în spic. Lățimea șoselei permite, pe timp de iarnă, pe timp de zăpadă, va fi interzis parcarea mașinilor acolo, doar oprirea, iar ele vor putea fi folosite ca parcări de reședință pe perioada verii și când nu e zăpadă. Când e zăpadă, trebuie luate de acolo, fiindcă acele locuri vor fi debușeuri unde să punem zăpada. Nu mai luăm zăpada și să o facem ormane și să o cărăm sau să o punem pe spațiu verde sau să o punem pe trotuar. Acea zăpadă, prin pluguri sau prin uturaje, se va pune în aceste parcări și ușor, ușor o să o luăm și de acolo, dar să nu încurce circulația. Da, Șoseaua București e o arteră foarte circulată și multe puțin ori am văzut mașini parcate. Da, vedeți, au existat o convenție, o înțelegere și cu cei de la Poliția Circulației. Am zis să nu mergem cu biciu. Șoseaua București permite oprirea, voluntară, pentru un minut, pentru două minute, se întâmplă ceva. Nu ia nimeni în capul. Problema e să nu o lași pe timp de noapte sau să uiți mașina acolo și tu să te duci să stai într-un bar. Dar Șoseaua București permite unui trafic fluent să mai staționeze și o mașină. Făcând aceste parcări în spic, nu vom lua din șosea decât vreo jumătate de metru. Dar lățimea ei permite ca circulația să desfășoare fără restricții chiar și cu acele jumate de metru luat. Cam în cât timp estimați să se finalizeze acest proiect? Cu Șoseaua București? Păi, acel proiect european cu finanțare europeană se va termina sigur în toamnă, deci de la abator, iar dacă sursele financiare îmi vor permite, anul acesta vreau să fac și toată Șoseaua București. Voi încerca un credit furnizor, voi încerca o colaborare cu o firmă care ei să susțină cu sursele lor financiare acea lucrare, urmând ca municipalitatea să o plătească în 3, 4 ani, 5 ani. Haideți să revenim puțin la locurile de parcare de reședință. Ce trebuie să facă un cetățean care dorește să obțină un astfel de loc? Ei vor fi informați, vor fi anunțați de procedură, vom pune la toate asociațiile de locatari, vom pune la dispoziție pe cheltuiala primăriei aceste proceduri, vom afișa ca să meargă să-și ridice aceste proceduri de la asociațiile de locatari. Există o întreagă metodologie. Nu e chiar simplu să vă explic în câteva cuvinte acum. Deci se depun cereri, se marchează. Noi nu am reușit să terminăm marcarea tuturor locurilor între blocuri, fiindcă trebuie să le marcăm, să le numărătăm, să stabilim clar câte blocuri aparțin, să stabilim caiete de sarcini pentru fiecare bloc, pentru fiecare ansamblu rezidențial. Nu e foarte simplu. Și nu vreau să fac lucruri pe genunchi sau în sistem pompieristic. Doresc că atunci când suntem pregătiți și lucrul acesta îl va prelua cealaltă noua societate pe care primăria a înființat-o, Servicii Publice Locale ESA, Giurgiu, această societate care va prelua o parte din activitățile ADPP-ului.
Cert este că într-un viitor apropiat vom încerca să ne civilizăm și noi din punctul ăsta de vedere al locurilor de parcare. Să știți că, în general, la blocuri sau în jurul blocurilor, oamenii și-au stabilit bine locul de parcare. Ăsta e locul meu, am trei mașini, am o mașină, vine unul cu o mașină nouă, nu mai găsește loc, îl lasă în altă parte. Încercăm cât de cât să creăm un cadru legal, corect, civilizat pentru toți oamenii. Și, până la urmă, echitabil. E normal ca un om să aibă prosperitate, să aibă trei mașini. E normal ca pentru acele mașini trebuie să plătească că le lasă pe un domeniu public. Noi ne ocupăm ca acele zone să fie protejate, ca acele zone să fie iluminate, să fie curățate, pe cheltuiala primăriei, pe cheltuiala societății care va gestiona locurile de parcare. Iar cu banii care se încasează, prin hotărârea de Consiliu este stabilit clar, banii care se încasează de la populație sunt pentru înființarea de noi locuri de parcare, deci au destinație strictă. Nu pot fi folosiți în altă destinație, fiindcă atunci se calcă prevedere bugetară. În momentul în care vor începe aceste lucrări de amenajare, cred că se va găsi o soluție și pentru rablele care zac efectiv pe anumite... Am dat o dispoziție domnului director de la Poliția Locală să-mi identifice toate așa zisele mașini care nu mai funcționează, care sunt lăsate pe domeniul public. Acum, ce să vă spun? Mașina aceea e înmatriculată. Mașina aceea e înregistrată. Deci, chiar dacă nu are inspecția tehnică, ea este verificată de poliție când iese pe drumurile publice. Dar, stând în parcare, ea stă perfect legal. Omul acela e corect. Până la urmă, dacă vrea să plătească pentru mașina aceea, să o țină, e treaba lui. E locul lui de parcare. Până la urmă, mașina aceea... Știi ce se întâmplă? O persoană are o mașină și merge cu ea o dată pe an. O altă persoană are o mașină rulabilă și o ține acolo și nu merge niciodată. Cu ce este mai presus unul sau altul? Până la urmă, echitate. Haideți să mergem pe corect. Nu-i judecăm doar cu o jumătate de măsură. Să-i judecăm după lege.